sperare și bine ați venit la un episod. Episodul va fi niște Build Battle. Avem ce face. Spooky 3. Un copac. E speriat, o să spun. Ok. Să ne rămânem asta. Și eu să construim. Vreau să fiu un pic mai... Asta e lemnul greșit. Ok. Oh, good. Asta vreau. Mult mai bine. Ok. Va trebui să văd cum controlez asta. Deci acum o face numai așa foarte simplu, o să spun. Ok. Așa. Nu-mi prea place asta de aici. Bun. Voi face pe lângă într-un fel cum așa. Ca și cum se extinde. Numai ca să dăm un pic de detaliu. Ca să arate mai frumos. Ok. Nu arată foarte rău. Deși e tot rău. Orice construiesc eu e rău, acum serios. Ok. Deci tot asta. Nu bun. Ok. Pune așa pe lângă. Și încă una aici. Bun. Destul de bine, trebuie să mai ridic cu încă cu 3. Bun. Acum trebuie să ne luăm astea. Ok. Cum facem? Cum facem? Vrei să mă fac un pic mai în sus? Asta va fi destul. Și acum trebuie să facem cum așa. Arată foarte ciudat, știu, dar o să vedeți la sfârșit cum va arăta. Sper să arate ceva. Probabil nu, pentru că nu știu să construiesc. Nici măcar nu știu de ce fac episod cu Build Battle. Ne distrăm. Nu vreau să fie chiar așa unică totul. Ok. Și acum numai punem asta aici. Bun. Nu arată foarte bine, dar în fine. Cum îl construim, așa îl construim. Vreau să cam pun aici să fie astea. Ok. Să o înconjurăm pe aici. Mama să umple mai mult cu din astea. Cu frunze. Ca să arate frumos. Ceea ce oricum nu arată. Ok. Bun, bun, bun. Așa. Și așa. Îmi place cum arată, îmi place. Bun. Deci cam așa va arăta. Ok. Vreau să nu fie lemn pe aici. Ok. Să ridicăm asta un pic. Să nu să înconjurăm. Așa. Așa. Punem asta aici. Construim în jos asta. Punem așa ca și cum asta stau în jos. Da, nu e chiar așa de rău. Dacă pun pe aici. Ai. Dacă nu e chiar așa de rău. Ia să văd cum arată. Dacă mă uit. Nu arată de speriat, o să spun. Îmi trebuie fence. Și dirt. Mai trebuie să pun dirt-ul ăsta. Punem așa. Facem așa pe lângă. Trebuie să pun un grez, dar în fine.
Asta nu e un copac. Nu-mi place. Nu-mi place. Nu-mi place. Deloc nu-mi place. Am un copac. Ok. Oh, asta e good, asta e good. Nu erau deloc. Ce e asta? Ce naiba e asta? Nu înțeleg, nu înțeleg. Aici sunt eu. Sper să fie bine. Tipul ăsta a mers cum am mers eu, îi voi da ok. Ok. Asta dă legendary. Are o față. Asta zici că sunt mâini. E ok, e ok. Nu, asta e un pic cam pup, să zic sincer. Pare rău, dar e pup. Și la fel la asta. Că nu m-am pus la nimereală. Așa am făcut și eu, dar totuși. Ok. Asta e good, e good. Poate vom câștiga pentru prima oară. Stă ca un spooky, îmi place cum arată, dar nu e spooky. Adică nu e de speriat. Îmi place, asta e epic, e epic. Îmi place foarte mult. Foarte mult îmi place. Tipul ăsta habar n-am. Habar nu am. Scuzați dacă nu vorbesc foarte tare, dar mă tot doare gâtul. E ok, e ok. Face cum înconjurat de zombie. 5, am luat 5, nu e chiar așa de rău, chiar nu e. Pentru mine e bine. Pentru mine e foarte bine. Bun. GG. Și hai să mai facem un match. Așa. Sper să câștigăm. Am mai câștigat meciuri, dar așa, nu prea, foarte mult. Tiger. Bar n-am vrut să fac un tigru. Știu ce culori îmi trebuie. Dar, totuși. Cred că îmi va trebui și alb și roșu. Nu că pe față. Are gheare. Știu asta. Arată ca un... arată așa de ciudat. Ok. Va fi cam așa. Oanul trebuie să numai să-l ridicăm. Așa. Bun. Ok, nu ok. Trebuie să facem cam așa. Nu prea place cum arată aici. Hai că lucrăm cu asta până atunci. E ciudat aici, e foarte ciudat. Ok. Trebuie să-l fac cam așa. Dăm un pic de detaliu. Bun. La fel cam pe aici. Așa ar trebui. Bun. Am trebuie să le unim asta. Le vom uni așa. Și așa. Hai să dăm un pic să arate mai frumos. Trebuie să continuăm. Cam așa. După aia așa. Deci dăm un fel de detaliu. Uite, aici ar mai plăcea să fie negru aici. Este posibil asta. Uite aici.
Ce să pun negru aici? Bun. Aici mi-ar plăcea să fie negru. Așa. Nu, e mai bine aici cu asta. Da, e mai bine. Bun, acum mai continuăm. Așa. Și atâta va ajunge, probabil. Poate trebuie să-i facem înapoi mâinile. Deci, cam așa. Bun. Deci e foarte ciudat, credeți-mă. Acum ar trebui să fac un pic în față. Da. Și acum nu mai lăsăm în jos. Așa. Și așa. Ups. Ok. Arată cam un cal. Dar... Fel așa. Arată așa de strâmb. Nu, așa nu pot. Trebuie să lăsăm mai jos. Să spargem părțile astea. Așa. Dar n-are cap, trebuie să fac capul cât de repede pot. Îl fac tot așa. Absolut tot așa. Și în spate așa. Bun. Alb. Nu vom putea să facem asta. Va avea ochii albaștri. Și gura... arată așa de rău. Îi trebuie dinți. Nu, e pre... Am greșit. Ce rău am făcut! Oh my god! Uitați și de coadă, arată ca o pisică. Ok, tipul ăsta. Nici el n-a făcut cel mai bine. Bun. Ce? Oh my god. Super pup. Acum. Asta nu sunt chiar tigri. Asta e mai mult un eu. Ok. Uitați-vă la urechile alea. Da, ok. Arată așa de ciudat. Îmi place asta. Asta e good. Cred că asta va câștiga, probabil. Tipul ăsta ce-a făcut? Nu, așa nu mere, deja nu mai mere. E așa de drăguț. Cum stă, dar unde mă zis mâinile? Stă, cum n-ai văzut? Ce stă acolo? Baby tiger. Asta e ok. O grămadă a fost ok, bă. Îmi place, e epic. Abonăm și chestia asta, dar loc 8. GG, mi-a fost foarte fain asta. Mi-a plăcut foarte mult. Păi cam atât pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul like, subscribe, ne vedem în următoarea. Pa!